pofudăi. Taci mă morții tăi de slugă. Zimon. Veni să ne întâlnim undeva, ia, hai. Păi ai vino fătu-ți morții mătii de slăv. Dă locația că te omor. La casa mătii. Bă, nu-mi băgate să La casa mamei, a? Păi da, cine crezi că e? Păi nu vezi, mă, ce pe au prins acum. Deci ori nu cascate, ori vin povesti, cu omor, vom vedea. Vino la casă. Nu văd că numai un metru. Culcat bă câinilor. Bă, după mine, mă. Clanul Prala băga-me și pula morții voștri. Bă, dar mai moare mă frate.